el în brațe, bătrânul a plecat din sat în zori pe drumul spre cetate. Să-și pună mâna toți pe capul lui din cei robiți de boli și de păcate. Se spală astfel de multele greșeli de a fi rănit văzduhul cu strâmba lor făptură. Și mielul, împovărat cu neputința lor, e scos în nopți la lupi, pe arătură. Acum el tremură în ger, pe drum, abia zvântat din sânul maicii sale. Senine și domoale. Pe frunte-i picurat un clipăt cenușiu, l-a ars o stea când s-a lovit în noapte cu jarul ei încet de maica lui și i-a deschis izvoarele cu lapte. Ochii sunt verzi și limpezi, încă neumbriți de niciun val de patime străine. Oameni tot vin și spală în capul lui mâinile groase, pline de rugine. Urechile-i sunt din ce în ce mai lungi, picioarele din traistă au ieșit țurloaie. Și mielul, iată-l, țap ispășitor pe deal, în staur, răstignit în ploaie.